Ascultând această uvertură, doamnelor și domnilor, mi-am dat seama că domnul Marius Cristescu a ajuns la deplină maturitate artistică a unui fost tânăr muzician român. E de bine, e de bine. Povestea acestui spectacol începe în urmă de fapt cu 18 ani. În urmă cu 18 ani am avut ideea să nu mă risipesc prin poezia română și să o structurez într-un anume fel. Și atunci am considerat că ar fi bine să împart pe anotimpuri poezia română. Și am făcut un spectacol, primăvara, toamna, cu chitara, singur cu chitara. Mi se pare că am și făcut o imprimare cu toamna sau cu primăvara, și nu mai știu minte. E bine, m-am întâlnit cu domnul Cristescu. Eu eram membru al Consiliului Național al Audiovizualului. Ce frumos, mi se spunea domnule ministru. E un sentiment al dracului, știi? Ăsta când te strigă domnule ministru. Ca narghezii, dai nădraș din coadă. E bine, a venit la mine la birou, el tânăr student cu niște lațe, pletos așa, speriat, și am dat să asculte. Și a zis, faci ce vei, eu nu-ți impun nimic. El a ascultat și a scris, cred că prima aia a fost Mugur Mugurel. A? Știu că ne-a dat-o tata lui, a venit plângând și a spus, îmi dau seama că băiatul meu e ceva, de băiatul meu e ceva. Și așa a început. Am făcut atunci un prim spectacol care se chema Tudor Gheorghe Sinfonic, amestecând primăvara cu toamna și după aia l-am făcut separat. În urmă cu 15 ani am făcut spectacolul din seara asta. Uitându-mă la dumneavoastră, mi se întărește convingerea că poezia română e perenă în splendoarea ei, nu e trecătoare, nu e de modă. Muzica este făcută, cum să vă spun, atunci când am scris-o eu și el când a orchestrat prima dată era altfel. Veți avea surpriza, deși sunt aproximativ aceleași cântece cu unele adausuri, sunt câteva în premiere și pentru dumneavoastră, dar orchestrațiile sunt altele. Să fiți atenți câtă subtilitate există de data asta în orchestrațiile domnului Cristescu. Mai ales și-a putut să facă, din punctul meu de vedere, corzile sunt extraordinare. Am dreptate? Hai că sunt deștept. Nu putem să începem spectacolul decât această tulburătoare poemă a domnului, a lui Tudor Arghezi, Niciodată toamnă. Niciodată toamna nu fu mai frumoasă sufletului nostru, bucuros de moarte. Parida șternut e morilor copaci, le urzesc brocarte. Parida șternut e câmpul
mulțesc vreo carte. Casele înșirate ca niște ulcele, devin învechit pe fundul lor de lut. Stau pe țărmul albastru al râului de soare, din mocila cărui frunzește risipind în sus foile-n azur. Cine vrea să plângă cine să jelească, vină să asculte îndemnul neînțeles. Și cu ochii fac la lopilor cerească, să-și îngroape umbra în umbra lor șe. Desfrunzirile din urmă, te uită vastele păduri, stau vește de sub greaua turmă de lor haotici și obscuri. Te uită, solii crustei albe, o să-ți așteană de pe acum în dantelări de fine salve. Pe tufa umedă, pe drum, un cinic puf au nins scaieții. Și totuși, iată-mă venit în pragul toamnei și al tristeții, cu gândul iarăși ispitit de vântul surd care destinde tocmai departe largui zbor deasupra zărilor murinde a sumbrei văi a tuturor. Doamnelor, domnilor, am avut așa o predispoziție către împăcăciune, să zic așa. Prin 70 și ceva am făcut un spectacol, Nopțile Poetului, în care cântam Macedonski și recitam Eminescu, alăturându-i. M-au înjurat puriște, au spus, dar cum, nu ți-e rușine să faci asemenea asociere? Nu, nu mi-a fost deloc rușine. Întrucât însuși domnul Călinescu, care nu poate să spună că l-a iubit foarte tare pe Macedonski și nu l-a plăcut pe Eminescu, ba dimpotrivă, a zice. Însuși dumneavoastră spunea că acolo unde Macedonski atinge sferele înalte ale poeziei, nu e cu nimic mai prejos decât domnul Eminescu. Deci, i-am împăcat, mi-a făcut plăcere mie să îi împac așa în istorie. S-au certat îngrozitor în timpul vieții. E frumos când se ceartă două genii, când se ceartă doi mahalagii, de ăștia mai erau. Pe urmă, iată, era cunoscută și este cunoscută disputa, cearta permanentă dintre Arghezii și Barbu. Iată, în seara asta am cântat Arghezii și am recitat eu în Barbu. S-au împăcat într-un fel. La fel am făcut cu Blaga și cu Beniuc în alt spectacol. Au, m-au înjurat și acolo. Cum poți? Se poate.
trebuie să vedem ce e frumos și într-o parte și în cealaltă. Hai să plângem cu domnul Voiculescu. Lung peste țară, reci ramuri de vânt și codrul de ceară miroase a sfânt. Vin zile cărunte pe văile moi, se lasă mărunte duci neguri de oi. La pământiu, spre calde conace, aceleași căi schiriu. Și-n poala zăbună a norilor orbi adună văzduhul sinoade de corbi. Dezmierzi o lumină, se stinge de-acum, ți-e mâna de tine, obrazul de fum, și-n poala zăbună a norilor orbi adună văzduhul sinoade de corbi. La
la primăvara simfonic, tot așa cânta fără partituri, normal, și scrisese ordinea în palmă și făcuse o fițuică, ca să știe ce urmează. Și de-aia l-am pus să-mi arate palma acum. Nu, mai nimic e curat. Multe s-au zis despre mine, nu le-am luat în seamă, nici acum nu le iau, fiți liniștiți. M-au făcut în toate felurile. Mai nou m-au considerat și falsificator de folclor. Ce să le spun? Bine, sunt, dacă voi credeți că sunt falsificator de folclor, bine. Să m-a pus să le spun că 3 ani de zile din viața mea am petrecut la Institutul de Folclor Brăiloiu, alături de doamna Comișel, de Tiberiu Alexandru, de Pop, de Amzulescu, de mari folcloriști ai țării. Ce să le spun? Că am făcut 4-5 spectacole cu taraful încercând să readuc cântecul popular românesc care este umilit, jignit, batjocorit în ziua de astăzi, în toate felurile. Să-l readuc pentru generația asta care crește, să audă și ei ce frumoasă muzică populară. Am avut și avem și nu ce se difuzează. Aia adevărată. Dar i-am lăsat. Am discutat cu Marius și am spus, bă, la urmă, oarmi cel mai mare falsificator de folclor, tot George Enescu rămâne din punctul meu de vedere. Eu, săracu, așa permis asta, ce să le explic? Ce înseamnă transfigurarea cântecului popular înspre dimensiunile universalității pe care a atins-o George Enescu. Ascultați un cântec popular într-o tălmăcire chiar frumoasă, orchestral, a domnului Marius Hristescu. Folclor pur. Să
codrul e bătut de ploi. Hai să plângem amândoi, mă, ție că-ți pică frunza. Mie că-mi trece vremea, ție că-ți pică vârful. Ferice cotre de tine, că nu bătrânești ca mine. Vine toamna-mi gălbenești, iarna tot te troienești. Primăvara năstărești, spică frunza. Mie că-mi trece vremea. Fericită această familie Bota, care a dat spiritului românesc două nume extraordinare. Unul mai puțin cunoscut. E vorba de Emil Bota, actor special, poet special, și fratele său Dan Bota, din păcate mai puțin cunoscut. Ascultați o poemă splendidă, semnată Dan Bota. Thank you.
frământă prelung, de vânt crengile se frin. Mugea din un cer în codru, mugea din îi nu e modru, lacrimile să-mi înfrâng. Mujadinc, cer în codru, mujadinc, și nu e modru, lacrimile să-mi înfrâng. Cerbul singur a timp, pe coi duce tânga lung, glas de bucium lung, prelung, peste codrul singur a timp, cade viforul domnatic, nu pot jalea să-mi înfrâng. Peste codrul figuratic cade viforul pomnatic, nu pot jalea să-mi înfrâng. Plânge nor ca-ntr-o batistă, muge cerbul nici când toamna n-a mai fost așa de tristă. Muge cerbul nici când toamna n-a mai fost așa de tristă. Mi-a bătut azi noapte toamna în geam, mi-a bătut cu degete de ploaie și că în fiecare an m-a rugat să o las să intre în odaie, că mi-a duce o cutie de capstan și țigări de foi din Rotterdam. Și am privit în jurul meu și în mine, pipă rece, sobă rece, mână rece, Doamne, cum puteam să o las să plece? Dacă pleacă, cine știe, nu mai vine. Dacă toamna asta poate, toamna îmi bate pentru cea din urmă oară în geam. Donnez-vous la peine d'entrer, madame. Și femeia cu privire fumurie intra suspectă și umilă ca o mincinoasă profeție de sibilă. A intrat și odaia mea într-o clipă s-a încălzit ca un cuptor de pâine, numai la spirala unui fum de pipă și la sărutarea toamnei, care mâine va muri de gripă, Ion Minulescu. Thank you.
sufletul în fum. Toamna-mi poartă în suflet roiul de frunzare, dansul trist al toamnei îl dansăm acum. Tragică veție, moarele gânare, ochii mei încearcă-n, ochii tăi sunt puri. Câtă deznădejde faci în oștri mână, ca-n vânt ce smulge frunza din păduri, ca-n vânt ce învârte ușa din țățână. Mâine dimineață o să fim străini, vei privi tăcută mâine dimineață. Și să stai tăcută cum am stat și eu, când mi-am plâns iubirea destrămat în toamnă. Și să asculți cum cornul vântului mereu nori pe cerul către zări îndeamnă. Tremură vioara neagră între oglinzi, gândurile-s moarte, vrerile supuse. Fără nicio șoaptă nu mai să-mi întinzi brațele de aer ale clipei duse. Am avut șansa unică și irepetabilă de a fi contemporan și chiar mă mândresc de multe ori că au fost și prieten cu o pleiadă de poeți absolut excepțional pe care i-a dat țara asta în ultimii ani de zile, nu ultimii de acum, până în 89. E bine, am fost martor la crearea unor poeme minunate. Am văzut cum scria Sorescu, am văzut cum scria Ion Alexandru, Nichita. Am fost martor când dicta Păunescu. Rare ori scria, dicta. Și îi veneau versurile așa, nebunitor, straniu, ciudat, special, foarte special. Vulpescu, nu mai vorbesc de Romulus Vulpescu. Relații foarte speciale și cu el. Ca să vedeți din ce amănunte ies totuși poeziile.
Eram cu el la nu știu ce manifestare artistică invitați la Brașov. De revista de cultură din localitate. Revistele de cultură din orașele alea erau o forță literară care a dispărut, din păcate. E bine, Barbozina, așa cum îi ziceam, spune, zice, micule, fii atent că am o întâlnire cu una ce nu s-a pomenit. Bă, zic, la 7 noi trebuie să fim. Lasă-mă că e la 5, a zis că e la 5, 5 și 10 e aici. Bine, stai cu mine să o vezi, mori. Bine, stau. 5 și un sfert, dama nu vine. 5, 20, nu. 5 jumate, zic, băi, Barbozină, nu vine, dom'le. Bine, nu vine. Hai. Și am plecat să ne vedem de ale noastre. A doua zi, la vagonul restaurant, bineînțeles, în tren spre București, îmintind de o hârtie, citește. Ce scrisese el în acea noapte? Ascultați acum.
De ună zi, către ziua visasem că murisem. Zăceam sub crini și roze, suflare nu aveam. Și mumă, frați, prieteni și toți pe câți iubisem, coprinși de o jale adâncă plângându-mă, îi vedeam. În albe sovonite sub flori de lămâiță, vin fete închiriate să-mi țină de panglici, apoi o ciurdă întreagă de orbeți și de lelițe. Pomană când se face, se află și calici. Dar muzica e gata și popii se află gata și toți vor să mă vadă mai iute lângă tata, ce doarme în uniformă, gătit ca pentru bal, alătura cu spada de ostaș și general. Ziarele, chiar ele unindu-se, mă rog, pe pagina a treia mi-a pus un necrolog. Discursuri de altă parte turnate sau mai multe și pare că o să fie și lume să le asculte. Sărmanul Macedonski s-a dus ca o sclipire, ca rază, ca scânteie, ca vis, etc. Și muzele de acum vor plânge în văduvire, o moarte neîndurată a vrut el să ceară. Parada, cum se vede, e bine întocmită. Am popi, jandarmi și fete. Și poarta e cernită spre gloria în cea mare de sus și până jos. Nu-mi lipsesc discursuri și anunțuri prin gazete și moartea o să facă chiar ciocli să se îmbete spre a viei propășire și al cârciumii folos. Coșul meu, în fine, e dat în jos pe scară, o muzică îl primește cu jalnica e fanfară, în negru și în lacrimi prietenii îmi sarată și mumă mea între dâns și apare leșinată pe când pornește dricul și al lui întreg convoi. Cu doi jandarmi înainte, cu doi jandarmi înapoi. Și ce? E cu putință paradă și onoare pe când aveam speranța să mor într-un spital? Și ce? Se plânge oare acela care moare și nu mai este viața un comic carnaval? Dar ce-am fost oare în lume? Ce cugete sublime venire să mă înalțe trecând pe harpa mea? Cioprind mereu la versuri, cioprind mereu la rime, făcut am ca să plângă pe cine mă citea? Urcat am printre stele, zburat am prin văzduhuri, chemat am împrejurul năprasnele duhuri, sau fost am prins vreodată furând, precum se fură din perlele ce zilnic se cer pentru dantură, sau premii academici căzură asupra mea, cu gloria lor falsă și suma lor mai grea. Nimic din toate astea, nimic din fericire. Prietenii ce las ai soartei prigoniți, avuți, dacă se află, sunt numai prin simțire și mor deopotrivă de plânși și de iubiți. Parada însă trece pe podul Mogoșoai și începe ca să pice o burniță de ploaie. Dă o fugă trecătorii, efectul e stricat. Și mumă mea scontase al pensiei mandat, jertfind o lună întreagă din zilnica ei hrană, nevrând ca să mă îngroape orașul de pomană. Dar iată că din geamuri, privind din cafenele de unde își beau întignă știutele cafele, samsarii se întreabă să afle de a muri vreun negustor de bursă sau vreun lipscan falit. Pe loc și li se spune că e vorba de mine și urmează vorbirea, ce într-un singur cuvânt se însumează. Câștigul. Epopee de atâtea mii de ani. Divină comedie având ca titlul Bani. Poemă ce cuprinde dureri, amor, plăcere, cu raiul în urcare, cu iadul în cădere. Câștigul ce se înalță pe același piedestal, moral întotdeauna și veșnic imoral. Câștigul ce în picioare călcând virtute, lege, trufaș înaintează spre tronul său de lege și în templu bogății intrând triumfător, în hohotul monedei sub bolte se așează și galbin ca metalul din care se formează apasă asupra lumii și o ține sub picior. Când însă București, în care am suferit, rămas în urma noastră în ceață învelit, cu turle de biserici, cu teatre, cu palate, cu întreaga lui satiră de lux și de păcate, cu oameni ce declamă strigând patriotism, împinși de același patimi și același egoism, cu trupuri fără inimi, cu țeste fără creieri, în care cântă atâția sticleți și atâția greieri. Oraș în care zilnic dreptatea în genunchi, de corbii sugrumării e roasă la rărunchi. Gomoră renăscută ce poartă la ei sân, pe lângă ei pieire, pe a neamului român. Când el rămas în urmă, culcat în jos pe vale, cu falsa-i bucurie mai tristă ca o jale, pe marginea șoselei doi oameni în sărătare, era un copilandru, era un biet moșneac. Copilul prinde viață, bătrânul în toiag.
Și dricul ajungându-i căciulile-și luară. Țăranii nu știu carte, dar dând și în drumul meu din inimă șoptiră, să-l ierte Dumnezeu. Orașul sta pe vale, culcat pe vale, pe ulii s-aprinsese lumini de felinare, șampanie la cap și-abeau mulți, făcând paradă de golul cel din Creieri, de plinul cel din Ladă. Dar ușile la teatru deschise se aflau. Pe scenă muschetarii cu zgomot se jucau. Ce vreți? Pe atunci lumea era înapoiată. Cohorte fără număr, n-aveam stejar și braz. Deschieri, sărăcie era neasemănată. Aveam un Odobescu, n-aveam pe ce de azi. Era un demn spectacol de teatru pentru care luptaseră atâția jertfindu-și a lor stare, voind ca să ridice un templu literar cu piesele române cu sute la dosar. Era un demn spectacol de a țării propășire. Să vezi cum galeria aplaudă în uimire la întâia detunare de pușcă sau pistol, la întâi un semn de patos, la întâia sfărăire, înscrise sau neînscrise în fiecare lor. Cortina cade, piesa e foarte aplaudată, dar lojile sunt goale sau date fără plată. Părerea mea de Sergiu este împărtășită. Scânteia de talente fiind înnăbușită și publicul urmându-se să fie tot ce a fost, făptură neînțeleasă, nici om de duh, nici prost, privind cu nepăsare la tot ce se petrece, mai rece ca mine în groapa mea cea rece. Și dacă din mulțime se arată vreun zmintit și-ar vrea ca să ridice o voce revoltată, povara calomniei s-o poarte ca răsplată, o pune în spinare și totul s-a sfârșit. Mergi, tristă Românie, pe calea începută! Iar voi, iubiți prieteni, petreceți și cântați. Lăsați-mi însă mie odihna cea tăcută, lăsați-mi somnul morții și nu mă deșteptați. Ce-mi pasă dacă lumea a fost și e tot lume? Ce-mi pasă de rămâne sau nu precum a fost? Ce-mi pasă de se întreabă sau nu de al meu nume? Prin moarte câștigată mă oștesc la de post. Era în apusul zilei și stâlpii se citise. Deschisă stătea groapa, coșciugul stă deschis, și soarele o rază de adio îmi trimise spărgând o clipă norii din altul său abis. Alături de mine era un vraf de oase. Era un babel groasnic de cranii orhidoase pe care stau șuvițe de păr înțărânat. Și unul dintre ele, zdrobit de-al vremii dinte, în viață îmi zâmbise cu fața de părinte, lăsând deschisă ușa la-l inimii palat. Deșertăciunea lumii, o mumă cel născuse, o soră ce pe brațe în cântece-l crescuse, cu cerul și cu raiul în ochii de azur, lăturați prin moarte femur lângă femur și țeastă lângă țeastă, un sac îi încăpuse. Napoi, Manfred și Faust, adânci cugetători, fantasme ce în veghere ședeați până în zori, problema urmărită lăsară tot problemă, și voi v-ați pus pe frunte o falsă diademă. Ați invocat pe oameni, ați invocat pe zei, urcatul v-ați în lumea de umbre și de vise, servitul v-ați de cuget, de punte peste abise, dar groapa vă sfidează rânjind din fundul ei. Priviți-o și răspundeți, de-a veța ne răspunde. Pătrundeți nepătrunsul și spuneți-ne unde ne ducem când groapa asupra ne s-a închis. Un vis e oare moartea? Sau viața e un vis? Tăceți! Voi nu răspundeți, rămași fără cuvânt, pe buze vă scrieți viermi răspunsul în mormânt. Gândind aceste vorbe, privirile msenine zărină în fondul groapii, târându-se spre mine un șir de viermi oribili cu corpul cenușiu. Cu toții pe coșugul se urcă și se agață. Puterea îmi lipsește să-i calc și să-i zdrobesc, să apropie momentul cu dânsii să dau față. Puterea îmi lipsește să-i calc și să-i zdrobesc. Ei, rozând capacul coșugului, vorbesc. Ah, iată, zice unul. E omul,
și a lui fală. Priviți-i neputința sub piatra mormântală. Și el a fost în lume întâiul dobitoc, mânca pe celelalte ca lupul într-o turmă. Mâncat va fi de acum de cele de pe urmă. Loc viermilor să intre! Și viermii avură loc. Simți atunci în mine o repede schimbare. Părea că mă duc înger pe moale legănare, lăsându-mă în velișul la viermii din mormânt. Pluteam prin al meu suflet mai sus de acest pământ. Eram împins de o forță și tainică și mare, și aripe de vulturi răpindu-mă în zbor, purtat pe o rază albastră ca raza de ușor, în casa părintească, muiat în foc de stele, intrai pe o fereastră, prin aer tremurai, trecui ca o suflare prin părul maicii mele. Lucii în două lacrimi și calea mea urmai. Era un zbor fantastic, un zbor fără de nume, ca zborul Mazepa pe calul său legat, și trăiam pe vânturi și colindam prin lume, purta pe unde pași odată mi-au călcat. Orașele sub mine le văd trecând de rândul și unul după altul, mai repede ca gândul ce zboară ca un fulger pe o harpă de poet, se duc fără să-mi lase o urmă de regrete. Văzând aceiași oameni, văzând aceeași lume, urcau până la mine aproape aceleași nume. Și când la urma urmei acasă m-am întors, uitarea începuse deasupra-mi ca să treacă. Se uită totdeauna acela care pleacă și firul amintirii se rupe de s-a tors. În groapă corpul șublând abia împutrezise și chipul meu în inim cu totul se ofilise și muma mea, chiar dânsa, mai rare ori plângea. Uitare cât mai iute mângâi eu și pe ea. Din viața trecătoare în viața fără moarte mă duc să strălucesc. Și fără mă cunoaște și fără să am vreun nume, mă simt cu totul altul și încep ca să trăiesc. Dar cum deschis tacerul atunci deodată, din somnul meu de o noapte un zgomot m-a trezit. Eram tot om, tot formă, tot lucru pipăit. Privi către fereastră, erau zinorată, plăpândele ramuri pieziși se strecurau. Părea că e în zăbranic natura îmbrăcată și frunzele la vânturi gemând se scuturau. Noapte de noiembrie, Alexandru Macedonski. Două sunt motivele care mă fac să cred că aplauzele dumneavoastră sunt fie că v-ați bucura că s-a terminat asta și mă gândesc în sinea mea că v-a fost greu. Nu mai sunteți învățați să auziți așa o poemă lungă. E greu. V-a fost greu să ascultați un sfert de oră, ținut, nu? Da? V-a fost greu să ascultați, dar mie să o țin minte. Păstorel Teodoreanu, spirit viu, sarcastic uneori, cinic, de o inteligență scăpărătoare, un farmec aparte, un fabulos epigramist, ascundea de fapt o sensibilitate extraordinară, un poet rafinat și foarte sensibil. Ascultați. Thank you.
căzut. Peste parcul mut tainicule dor în zadar te-a lint trandafirii mor visurile mint trandafirii mor visurile mint. Acum învelit în fum unde de argint glasul ei sonor visurile mor, trandafirii mint, visurile mor.
Acum mă uitam la chestia asta. Ați văzut că e o drăcie, o de acolo, uite, merge așa, o gondolă, mă! O gondolă! Ticule, știi că ăștia care fac gondole, tată? E unul, a făcut unul la Piatra Neamț, dacă ții minte. Și nu e bine de el. Tu cu gondolă... Gondola asta nu e pe bani europeni, sper, adică, nu? Aia ești acolo. Azi e ziua lui, la mulți anticului. De Sfântul Dumitru l-o să stea acasă. Da, și mai am niște prieteni în sală care sunt tot Dumitru și au venit. Dere Popescu, Dumitru Radu Popescu. Mai sunt, Mitică, mai am niște prieteni foarte buni care sunt în sală și le zic la mulți și tuturor Dumitrilor și Demetrelor și le zic la mulți ani și e frumos. Ce cântați? Octavian Goga. M-a întrebat un domn de aici, Goga, mai aveți voie să cântați, domnul Tudor? Bă, zic, deocamdată da. Văl de brumă argintie, mi-am podobit grădina firelor de lămâiță, vi se uscă rădăcina. Peste dealuri cu dumbravă, norii grei își poartă plumbul, cu coloaba strențuită tremură pe când corumbul. Și cum de la neagă noapte bate vântul rămilă peste vârful șurii noastre, trece zbor câtă șindrilă. Fornița păgână, nucii se-ndoiesc bătrânii, legi-un pui de ciocârlie, sus te cumpăna fântânii. El ascult și simt sub cere, cum o lacrimă mi-nvie, mi se seamănă povestea cu-i golaș de ciocârlie. Îl ascult și simt sub gele, cum o lacrimă mi-nvie. Mi se seamănă povestea cu-i golaș de ciocârlie. Vă rog. Umbria lăsat pe dealul
covoare galbene și roșii, trec nouri de argint în valuri și cânta dragoste cocoșii. Mă uit mereu la barometru și mă înfior când scade un pic, când soarele tot mai mic în diametru. Și pe sub cerul calcan mai trec zile albe după zile, mai nestatornice și mai subtile, întârziate fără vreme. Se plimbă toamna prin grădini cu faldurii clami de plin de crizanteme. Și cum abia pășește-n mes ca o marchiză, de parcă întregul univers se uită în urmă cu surpriză. Un liriac nedumerit de-ar iura ei pe domnișoară, îngălbenit să vestejit și de emoții înflorit a doua oară. Și pe sub cerul calcan mai trec zile albe după zile, mai nestatornice și mai subtile, întârziate fără vreme. Se plimbă toamna prin grădini cu faldurii flami de plin de crizanteme. Abia pășește-n mers ca o marchiză, de parcă întregul univers se uită în urmă cu surpriză. Un liliac nedumerit de-a luna ei de domnișoară, a îngălbenit să vestejit și de emoții a înflorit a doua oară. Luna și ea s-au
mândra mea, n-ar vrea mai minți. Asta nu l-ați auzit. Grigore Vieru. Grigore Vieru, un poem absolut minunat. Thank you.
știu, dragului, cum mi-e drag să ascult de dragoste mult. Haide, spune-mi, cum se iubesc păsările. Doamnelor și domnilor, e o onoare pentru mine și un privilegiu, Fredor și poate, să mă prezint în fața dumneavoastră din nou alături de acești excepționali muzicieni care mă ajută. Care mă ajută să ajung la sufletele dumneavoastră într-un mod cât se poate de rafinat. Ei sunt, iată, Corul Național Marin Constantin, Corul Madrigal. Și Orchestra Națională Radio. Da, mă întreb dacă mai cântăm. Mai cântăm. La, mă lași pe mine puțin la început, da? Să cânt singur. O să mai facem o dată asta, că mi-am adus aminte de ceva. Nu știu cum să spun primul vers. Adică... Hai, să-l spun normal. Îl spun normal. Cu ușor... Un accent discret, nu exagerat. Doamnă, vă rog. Te-am iubit, Ludmila. Când eram mai mic, oferindu-ți zilnic flori presate în plic, te-am iubit în taină cu tot visul meu, agățat de sfara unui șubrez meu. Când săram pe ciotul cailor de var, te-am iubit, Ludmila, lângă samovar. Tu-mi cântai romanțe pe Maidanul Sud, eu ciopleam sub briciul unui zmeu absurd. Și prin toată vara, cropilor cu bolți, inventind iubirea, te trăgeam de colț. Prin toată vara, robilor cu bol, inventind iubirea,
te trăgeam de colț. Ce mai faci, Ludmila? În ce ploi te scalzi și în ce iarbă luneci cu genunchii calzi? Flori de măr presate, oarbe flori de crin, mai păstrez și astăzi într-un colț de scrin. Și mai fug de acasă când îmi vine chef, să alerg prin țara irbi de sidef. Dar mă-ntorc statornic lângă același ceai, plin de gust de toamnă, cum doar te făceai. Îmi plec din aiurea, flori de mucava, te-am iubit, Ludmila, foarte mult cândva.